acum este partea a doua din urcare. Ne place să urcăm în munți, explorăm. Măreile așa sunt. Adi! Șteaptă-ne! Când ne facem pauze, mă. Nu, că ne lasă așa din nou. Hai că ajungem lângă beții. Haideți! Nu mă! Mergem tot după noi umblați. Da, Și cu sabele, dă-te înainte. eu rămân. Nu rămâi. Cu sabele nu merg înainte. Vei la ei. Și mie nu mă? După aia vii cu mine. Ia bă, ia să nasă, țică. Vei da să lețen. Nu-i mă, dar nu i-o da să lețen. Da, dar deja de când? Alea spla. Ești mai tare ca campul. Nu și păpunia. Hai mai am băieți încet. Așa să-i facă pauza de masă. Ce masă, mă, din... Tras pipa. Am adus asta. E aici nebun. Ce? Hai, domnule. Ce a zis? Ce zici, mă? Că vreți să mă arunc pe biță jos. Am asta la fără. Nu știi ce mea? Ia, ce ușor de doboră asta. No, de aici, băieții, să știți că urmează un dâmb mare. Uitați dealul ăla. Sperăm să-l putem urca. Nu suntem siguri că îl putem urca, dar o să încercăm. Asta este partea a doua, că nu. O trebuie să opresc, că nu. Mă duc și pe mine mâine și un pic de pauză. Deja urcăm de vreo 20 de minute. Și acum o să urcăm până pe Piatra Virgină. Nu o să ne oprim. Da, și eu nu știu de mare, de pe... Asta mai ușor, hai, să asta mai ușor. Mi se pare, bă, mai greu. Deci dau o trântă, te scăp telefonul. Da, uite, și schimb telefonul. E bai. Și să bat. O, vedem noi pe cine, nu Adi. Nu vezi, mă, dar să opriți, mă. Continuă, bă, dacă fac accident de derapaj, mă. Vreau să-mi pun lanțuri. Stă. Da, dâmbul. Ia că sta cică. Stați, mă, că m-am lunecat asta de ăsta. Ia, măi. Ia acolo. Este cam greu. Greu, foarte greu, ce greu. Aici eu, data trecută, anul trecut, am tras o trântă mare. Serios? Da, l-au făcut Robi, Alex și ăștia. Ăla e Alex în ăsta. Bădea! Hai, dacă! E aici, piatra! Unde, mă? E acolo, în sus, mă! Păi eu văd. Păi și atunci aici e sus. Uitați, sunt mulți oameni. Hai pe aici. Ia, bă, vezi că eu cobor. Aici nu are nici. Vezi că imediat mi se schimbă viteza. Un mașalier. Hai cum arăt tot și... Aruncă-te. Tați. Eu nu știu povestie. Salut! Adi! Salut! Hai, Cum o să urce și cei doi mititei?
mai ales cu camera de oțâi. Ia, mai aici. E o mașină de telefon, că abia l-am de 6 luni. Și mama, dacă îl sparg, mă ceartă. N-ai cum să spargi pește pe mare, mă, Bogdan. De dă de un bolovan. De unde bolovan? Pe telefon? Ce? Ia-le, Așa sunt scări. Uite, am spus scări. scări făcute. Ne-ai prins cum. Dar tu știi cum alune. Stai să-l văd pe Alex, cum coboră cu pizza. Alex, cum cobor cu pizza? Cum cobor? Ești nebun! Rabi, nu veniți! Flavi, dar tu nici nu-mi zici că merg, bă! Flaviu, ia pe ăla cum duce pizza! Ăla ți copilul! Și aici este orașul. Am ajuns în sfârșit. Uitați. Uitați-l pe Flaviu. Și Adi, ce restul a rămas urma. Să mergem la pauza. Am oprit un pic filmarea, că fă greu să urcăm. Uitați stadionul ăla cu verde. Și asta a fost tot pentru astăzi. O să revin cu un video nou.